Se învață greu meseria de cineast? În drumurile mele lungi pe care le-am făcut prin țară am văzut atâtea peisaje frumoase, locuri minunate, încât vă spun sincer, îmi părea rău că n-aveam un aparat de filmat în buzunar să trag câteva secvențe. Ce filme aș fi făcut! Să trăiți, toași mea. Sunt plutonierul Amarie Ion. Bine ați venit, vă așteptam. Veți fi cazați la fostul învățător, tovarășul Moraru. Doriți să discutăm acum sau ce ordonați? Vă rog, urmați-mi. Vă rugăm să ne iertați, dar tovarășul învățător trebuia să fie de mult acasă. Tovarășul președinte Ordareanu presupune că mulți din sat ar avea propria lor variantă în privința morții fetii. Dar oamenii sunt în campanie de toamnă. Trebuie să muncească. Asta m-a rugat președintele Ordareanu să vă spun. Și altceva? Crescută la orfelinat. A fost găsită în fața unui restaurant din Zalope când avea 2 luni. A urmat liceul agricol. Acum 1 an și jumătate a plecat din sat, transferată. În urmă cu 2 luni a revenit. I s-au imputat pierderi din avutul obștesc în valoare de 4200 lei. La o zi după decizia comisiei a fost găsită în Mureș. Alte declarații nu au mai fost. Nu, alte declarații nu au mai fost. Nu au mai fost. Pentru ce i s-au imputat bani? Pentru un asutăsaș cu îngrășăminte degradate. Atât? Să trăiți, tovarășul meu. O secundă. Nu! Mă numesc Vasile Urdăreanu și sunt președintele Cooperativei Agricole. Satul nostru se poate mândri cu o seamă de realizări, cum ar fi 280 de case noi, 150 de televizoare, 87 de mașini de spălat. În ce privește curentul electric de încălzire, nu mai vorbesc. Am fost printre primii și nu avem de gând să ne oprim aici. Avem și lipsuri, că cine muncește nu se poate să nu mai calce și pe delături. Am scos 6.000 porumb boabe la hectar, față de anul trecut cu 1.000 în plus. La cartofi cu 3.000, 2.000 la sfeclă. Raportat la suprafața agricolă, dragi tovarăși, o avere. Nu știu ce v-ar mai putea interesa. Ne interesează absolut totul. Da, am primit aprecieri și din partea conducerii, pentru că, stimați tovarăși, îmi crapă obrazul numai la gândul că într-un sat ca al nostru cineva își poate închipui că s-a petrecut o crimă. Dar cine v-a spus dumneavoastră că s-a petrecut o crimă? Bine, dar atunci de ce ați venit? Prestigiul dumneavoastră n-are decât de câștigat. Sunt convins că doriți din tot sufletul să luminăm acest caz în folosul adevărului. Vai de mine, chiar mă bucură.
Aș fi bucuros să confirmați cât mai repede. De fapt, noi nici n-am apucat să-i reținem banii cu imputație. Mereu avea de dat ceva în vilea, ca și că noi am fost niște hoți și ea singurul om cinstit. Vreau să vă spun că și noi, așa țăran cum suntem, mai punem mâna pe o carte, mai știm și noi câte ceva, tovarășe maior. Consiliul a hotărât să o scoată din funcție acum un an. După un timp, fata a revenit. A fost la locul ei. Și după aceea s-a întâmplat ce știți și dumneavoastră. Deci cam făcea de cap, mai ales după ce băiatul ei, Pricope, a plecat în armată. Vreau să vă spun că s-a lăudat în tot satul că să pună mâna și pe a Mariei. Eu n-am văzut nimic rău în asta. Ea nemăritată, el singur. Numai că dacă îți place de cineva, nu-l bagi în gura lumii. Domnule dragă, eu nu știu nimic. Am prin copie știu că o bătut și o rucămeașă și o fost rușine. De rușine a murit. Nu știu nimic. N-am văzut, nu știu. Nu știu, aproape nimic. Eu stă pe câmp, sunt brigadier aici, în sat, stă pe câmp, așa că... Eu n-am nimic. Oștaș. Vine așa, pe undeva, o treabă, hai să zic că știu. Lasă dumneata, ai n-are valori. Am aceeași știință și... Nu, poate dacă îmi plăcea că vorbea frumos și era frumoasă și era înșcolată, se vedea că e fată învățată, nu? Vorbea. Foarte frumos. Vorbea frumos. Ținea discuții și spunea, la cine venea ce le punea întrebări. De ce nu se face asta, lucrul așa sau de asta, așa, sau asta, din ce cauză? Și ea vrea să știe. Dacă aminti bine, știm. Oh, săraca. Ce bună era ea. Era bună pe undeva. N-am zis că doar o murit și... Și s-a îngropat și în cimitirul satului. No. Nu știu cum a murit. Am auzit tot felul de versiuni, de păreri. Lumea știți cum e. Din țânțar se face armăsar și, în sfârșit, n-aș putea să vă fac niciun fel de declarație în acest sens. E rușine a murit fata, că a bătut-o. Tovarăș, eu știu asta, că ea ținea ședință de multe ori și făcea, dar în timpul ăla, când s-a ținut ultima ședință, dânsa, mi se pare că nici n-a fost acolo. Și să șteargeți, vă rog, foarte frumos ceea ce am spus, am comentat înainte, pentru că nu a fost adevărat. Și asta e adevărat, că nu a fost dânsa, că a fost altcineva. Și s-a rezolvat situația pentru altcineva. Ce să vă spun, sunt multe versiuni despre această fată. Ceea ce știu eu despre ea este doar atât, că era o ființă foarte inimoasă, o fată care vrea să facă mult. Cu toate astea, din procesele verbale ale ședinților, nu rezultă că fata a vorbit. Toate paginile sunt numerotate, nu lipsește nicio filă. În plus, și Urdăreanu mi-a zis să nu ne mirăm, că așa sunt oamenii pe aici, zic una, mâine alta. Băi, Panaitescule, Da. tu știi deviza noastră? Nu. Să nu ne pripim. Principalul e să reținem esențialul. Dacă Pricope era încă în permisie în seara dinaintea morții fetei, înseamnă că are să ne spună ceva. De ce nu-l arestăm? Mai nu ți-am spus deviza? Nu. Să nu ne pripim. Am impresia că astă seară m-a urmărit cineva. O femeie. Panaitescule, tu faci progrese. Când a fost ultima dată? Puțin înainte de a muri. Era bolnavă? Nu era bolnavă. De ce a venit? Pentru un consult. Obișnuit. Cât de obișnuit.
Nu era însărcinată. Dar n-ai observat urme de vătămare pe corp, zgârieturi sau vânătăi? Nu am observat. Poftim? Băiatul. O bătea? O bătea. Ai văzut dumneata? Am văzut. Ai văzut? O am văzut. Cum o bătea? O bătea. Bălăitescule! Acolo au găsit-o. Cine a fost la identificare? De amărăciune n-am văzut nimic. Nu murise un om oarecare pentru mine. Dacă au găsit-o acolo, înseamnă că a adus-o contra curentul. Pentru că dacă cădea unde presupunem noi, trebuia să ia curentul și ieșea mai la pod. O găseau cam în zona podului. Ce lucruri s-au găsit? O rochie, un frou, o pereche de sandale, Și altceva? o pereche de chiloți. Acolo. Au găsit-o goală? Da. Nu purta sutien? Nu purta. Bine că știi măcar atât. Era normal ca un om care nu știe să înoate să aleagă un loc mai puțin adânc. Sigur, măsure. Un loc pe care îl cunoștea dinainte, unde a mai fost singură sau cu altcineva. De data asta cu cine a fost? Singură nu dovedește ținuta ei. Știa sau nu știa să înnoate? Unii zic că da, alții zic că nu. Și părerea dumitale care e? Nu știu. N-am îndrăznit niciodată să-mi invitare. Eu nu înțeleg cum ai putut să o lași să se întâmple așa ceva. Regulamentul tău și mi-a Regulamentul. Lasă regulamentul. În regulament nu scrie că un milițian nu poate să fie bărbat. Acolo făcea fata plajă? Acolo te ajung. Înseamnă că cineva din sat a văzut ce s-a întâmplat cu Ana Draga. Am zărit o fotografie care era făcută de altcineva. Știu. Dar n-am îndrăznit să vă spun. Bună ziua! Vai, ce m-am speriat. I-am venit din București în problema fostei dumitale chiriașe, Ana Draga. Dar eu nu sunt Fata aia de... Eu nu surdă. Lumina. Mai. Stop. Mai. Hei! Cât a stat la dumneata? Un an și ceva, că la mine și mânca seara și dimineața. Poate îmi spui ceva despre ea. Am și oarece fotografii, că le-am ținut că era tare frumoasă, săracă. Dar de mâncat nu mânca, zice că sunt grași. Apoi după mine o femeie slabă nu face nici două pițule. Da, poți să-mi spui... Spun, că și Amarin eu să spun adevărul, am eu și fără porunca lui ziceam și spuneam tot că eu nu mințesc, numai că am oriceva interes. Poate ne spui cum s-a înnecat. Pănăitescule. Apoi lumea zice morți. Dar am auzit că mergea la Mureș de una singură, plăcea să înnoate. Apoi eu cu ea n-am văzut. Că la noi femeile cu ani se duc numai la scosul cânepii. Da, și să bagă Mureș numai până la genunchi. Că eu am crescut pe malul apii, dar de notat. Eu n-am notat niciodată. Stop! Eu noi luam numai 200 și tăcheile dădeam și anii de pat și dragostea mea, că eu nu aveam cu cine împărți numai cu ei.
Dar pe omul acela îl cunoști? Nu știu, că eu nu văd până acolo. Dar cred că e învățătorul nostru Moraru, că el obișnuiește să se plimbe pe acolo. Filmați! Aici aveți ce filma. Satul nostru se întinde pe o zonă foarte plăcută privirii. Îmi pare rău că nu m-ați găsit acasă. Apostol Moraru. Îmi pare bine de cunoștință. Mi-a spus Amarii că veniți. Eu nu-mi foarte cum se cade. Dacă ați acceptat cazarea, bănuiesc că nu e un secret venirea noastră aici. Nu, dar aș prefera să rămân numai gazdă. De ce, aveți vreun motiv anume? Învățătorul moral. Eu n-am fost acolo, nu, dar am auzit că vorba se duce prin comună pe la toți. L-au dus deasupra râții, să-l prăpădească. Eu am văzut cu ochii ei. Pe mine nu mă întrebați, că eu nu știu ce s-a întâmplat. Am fugit acolo să vedem că ce e acolo. N-am vrut să-l arunc și nici n-am fost acolo, nici nu l-am văzut. Nici n-am fost acasă în sat. În ceea ce privește apa, nu vă puteți da seama. Situația era așa natură, apa era așa de învolburată, atâtea vârtejuri, că personal, cum eram noi copii, nici nu putem da seama dacă intram sau nu, și dacă intram, sigur, nu mai aveam scăpare. Ai fost acolo? N-am fost acolo, nu știu nimic. M-am speriat și am văzut că nu-i bine acolo să facă cugetul învățători așa. Că nu a fost de jină, că au rubinele să știe. Când s-a împărțit pământul și l-a pus să facă colectivul, el era ăla care organiza treburile cu pământul și atunci au fost mulți care nu-i pica bine la inimă și dacă nu era domnul Uldăranu cu pușcă pe acolo, el putea să fie mort. Vino încoace. Vino puțin încoace. Hai că vreau să te întreb ceva. Vino puțin. Ai cunoscut-o pe Ana Draga? Da, am cunoscut-o în trecere. Nu ne prea încrucișam noi pașii. Într-o zi a venit la mine să-mi mărturisească niște gânduri. Am refuzat să discut. De unde era să știu că va muri? De când am aflat că s-a înnecat aici unde era să mor și eu cândva, vin ades să mă reculeg. Apa era până acolo, până la semn. Da, se vede, da. Se vede. Avea 7 metri. Iar aici unde stăm noi era fundul apei. S-a retras apa din cauza șantierului. Ce se face? Ce se construiește? Cred că un dig, un baraj poate, nu știu precis. Da. Ce să vă mai spun despre sat? E satul meu și îl iubesc așa cum e. Merg la anunțile oamenilor, le botez copiii, cam atât. Lasă-mă de jos. Mi-a ai făcut niște fotografii. Am făcut dragul meu. Unde scrii și ele? La mine sunt toate. Să-mi faci după fiecare câte o fotografie, ne-am înțeles? După fiecare? După fiecare. Bine, aștept. Vine te știu pe dumneavoastră. Uite să răspundă la mână. La identificare am găsit chiloții cu elasticul rupt. A fost rușine să spună cineva. Nu. Am progresat la cooperativă. Așa. Am 400 zile de muncă. Ai bine. Și un viță contractat și gospodăria asta mare păcat. Da. Că cine vrea are. Și urmărea noastră nu tare de treabă. De treabă?
Și ea nu țade, dacă să ținem mai de ei. Unde spuneți că se întoarce și mie pe pământ? Doamne, tăsatul vorbește numai de ei. Măcar era o fată de treabă. Bună. O fată bună. Fie țărână ușor. Dar apoi mai sunt și femei vii. Doamne, că era să zic o prostie. Am tăsat la vorbit, ce cinste mare mi-ați făcut. Uite, stimatele Liță, eu zic ție, Justinică, și tu îmi zici mie. Panaite. Dar ne filmează. Ba, nu ne filmează. Și poate rău lor acolo. Eu ți-am spus, vista mea e neoficială aici. Dacă ar fost după mine, eu veneam să stau aici la dumneata, că mi-a plăcut de data trecută. Casă frumoasă, albastru de romanesță. Ce? Și ce design. Fain. Și eu cântam fain în tinerețile mele, tu? Așa. Foc. Fruntea. Al meu. Nu ne filmează. Ba, nu. Ba. Ba. Dacă știam că filmați iar, aranjam și eu pe aici. Numai să-mi fi spus. Că mai am covor, farfuriș, tot așa. Eu sunt în poza aia. Și mai am aici. Aici stau. Aici, în dreapta. Aici, în curte. În curte aici. Da, și asta e o poză de când eram la școală. Mai am și aici. Aici, nu. Și asta de când am fost micuță. Acolo nu te erai micuță. Lăsați lemnul ăla în pace, că nu e al ei. L-am tăpus de colo-colo, că nu l-am dus omului acasă. Hai și să... Este nică? Da. Dar ce faci tu cu lemnul ăla? Nu eu. Dar cine? Ea. Ia. Măsura sara pământul, în loc să meargă la o petrecere, la dans. Da, că pentru asta o dat afară. Și îl mai avea și pe Pricope, săraca, care să îmbăta și o geloze. Cine Pricope? Eu întotdeauna sfătuiam să se ferească de oameni geloși și iubitori de băutură, că nu-i bine. Da, bine e spus. Dar nu mă asculta. E lios cu granulație foarte fină. Ce crezi, de ce măsura pământul? Sunt aici. Vă rog să mă iertați, puteți să-mi spuneți ce pământ e acesta? De unde l-aveți? O ciudățenie de-a mea. Pe unde merg, adun câte un bulgăre. Dar văd că aveți aici un adevărat laborator. Rar mi-a fost dat să văd un om atât de pasionat. E lös, cu granulație foarte fină. Nu, vă rog, nu mai filmați, nu, e deranj, nu văd la ce v-ar folosi. Da, am adunat. Din păcate, elevii mei vin tot mai rar pe aici. Vă mulțumesc, tovarăș Morar. N-ați fost sincer cu mine, tovarășe Maier. Nu mi-a spus adevărul. La început și eu eram tentat. N-am vrut să vă implic. Eram tentat să nu vă spun adevărul. N-am vrut să vă implic, a fost dorința dumneavoastră. Fiți amabil, puteți să-mi localizați acest pământ în perimetrul satului? În sufletul oamenilor, tovarășe Maier. La revedere. Nu mai am nicio îndoială că există un vinovat real în povestea morții acestei fete. Un vinovat care în această clipă își pune întrebarea cu spaimă. Ce așteptăm? De ce nu-l arestăm? Sunt curios cine va deschide primul ușa. În niciun caz învățătorul,
După cele întâmplate ieri și micea Marie. Pe asta și contez. Există o anume legătură între învățător și a Mariei. Un soi de nervozitate. Devine ciudată și cazarea noastră aici, la învățător. Să trăiți, m-a trimis toașul președinte. Ia loc. Dacă te-a trimis, probabil ți-a spus și de ce. Mi-a spus. Pricope? Turdean. Turdean sau Turdeanu? Turdean. Fără U. Fără. Cum ai aflat că a murit fata? Mi-a trimis mama o telegramă. Știi că Ana Draga s-a înnecat în condiții necunoscute. Crezi că avea vreun motiv să se sinucidă? Nu. Nu cred. Un om nu se sinucide fără motiv. Când ai văzut-o ultima oară? În seara plecării din permisie. Și ce ați discutat? Am cerut-o de nevastă. Atât? I-am spus că fără ea nu pot trăi. Atât? Nu. I-am mai spus să nu se mai amestece în problema cu pământul, cu îngrășămintele. Că ea mi-a zis de imputație și că n-are banii. Și altceva? Poate ne conveneam doar cu clasele elementare. M-a văzut și bea de câteva ori. Din cauza ei am băut. De fapt, ea n-avea de gând să stea prea mult în sat. Visa să dea la facultate. Aș vrea să te întreb... Nu poți trăi fără ea. I-am spus că așa se spune, nu că n-aș fi putut trăi fără ea. Vreau cu orice preț să fie nevasta mea. Dar spune-mi, nu ți-a zis ceva care să-ți atragă atenția în mod deosebit? Ceva care să te pună pe gânduri? V-am spus, de imputație. Vrei să ne mai spui ceva? V-am spus tot. Poți pleca. În drum spre gară, când v-ați despărțit, Ana Draga unde s-a dus? Nu știu, acasă. Din câte știu, aveam în mână acest compas de lemn. De ce măsura pământul? Din discuția noastră... Din discuția noastră reieșea parcă... N-am spus eu așa ceva. N-a zis, mă, Năitescule. Cum era să spun așa ceva? Credeți că sunt prost? Nu știu ce spun. Ascultă, tinere, dumneata n-ai iubit-o pe fata asta. În drum spre gară, te-ai mai văzut cu cineva? Cu Corbei.
Tractorul ăsta al cui era? Cine era cu tractorul? Da, păi cu tractorul era un tractorii? Nu, tractorii de atât, numai cum îi zice. Miclos. Miclos. Păi, De ce fugeau oamenii așa? să vadă că și acolo. Și noi ne-am adunat acolo, trebuie să vedem că de unde, ce fel, cine e acolo. Fata era acoperită cu un cearceaf alb. Ia vezi, mă, te găsești aici. Ai fost aici în asta? Asta ești, mă, Da, în asta nu. Ok. Unde ești? Am nu vede dumnei. Nu? Era asta? Nu era? Care ești dumneata aici? Nu mai așa Și eu, da, eu sunt aici, vezi, aici se ascunde până în așa. Auzi, dar învățătorul a fost acolo atunci? Eu n-am văzut învățătorul, nu l-am văzut atunci. Nu. Și era tractorul, acolo aproape de fată. Cu tractoristul? Dar nu putut să scoate cu tractoristul, că s-a împormolit tractorul. Așa. Și așa au scos-o de oameni și au tras-o până aproape la tractor. Au scos oamenii? Da, ăștia. Ăsta e Popa Agustin și ăsta e, cum te cheamă, Radu? Nu. Am văzut fata acolo și a fost unul e mare aici la noi în sat. Te vezi aici, ai fost acolo când au scos-o. Erai nata, erai acolo? Eu eram. Ia, care ești nata? Alege-te. Ăsta. Ăla ești nata? Da. Cum era fata când a scos-o? Murit? Era mortă în apă. Nata, n-ai fost la... N-am fost deloc. Nu? N-ai fost deloc? Ăsta eu. Da? Ăsta eu. Și asta din nevastă. Și când ai venit, nata, fata era scoasă din apă deja? Când am venit, fata era scoasă afară din apă și era acoperită cu un cearceaf alb. Justina Crăciun, ai văzut? N-am văzut-o. Ia vezi, Natanu, ești pe aici printre pozele astea. Ai fost acolo? Nu erau hainele acolo, hainele fetei, nu le-ați văzut? Unde Da, erau? păi erau afară acolo. Pantofii, rochea. Da, nu erau afară acolo pe țărmuri. Dar unde a găsit hainele? Acolo lângă apă sau mai sus? Mai sus, mai sus, mai pe deal. Asta-i, așa-i la bufet, Lenuța. Da? Nu, asta-i Lenuța de uliță. Soțul Adi la bufet, e mândru, nici nu-i pasă de lumea. Dar cine a făcut pozele astea? Nica. Nica? Cine? E fotograf aici sau cine e? Păi, ești aparat. De dimineață l-am văzut pe Pricope. Doar și mai Apoi Amarii, care se grăbea și el. Dintr-o dată liniște de mormânt. Credeam că ați renunțat. Tovarășul învățător Moraru. Hristos mă. Dacă nu te superi, tovarășul Moraru, de ce era frică ca să plec? S-a întâmplat ceva între timp? Nu s-a întâmplat nimic, tovarășe Maior. Urdăreanu m-a întrebat că ce se întâmplă. I-am spus că nu știu nimic. Nu m-a crezut. Oameni ca dumneavoastră gata să interpreteze fiecare cuvânt. Din cuvinte interpretate ajungem uneori în meseria noastră la concluzii extraordinare, tovarășul Moraru. Îmi dați voie și mie să privesc. Ce-i cu fumul acela care se vede acolo? Nu e e un horn de la o casă. Chiar și cuvântul casă e impropriu. Noi moșieri în sat n-am avut, tovarășe Maior. Un singur bogătan, cum spunem noi. Pe acest Crăciun. Mai aveam în sat pe unul Turdean, care era slugă la el, la Crăciun. Și pe unul Corbei, tot slugă. În primăvara lui 49, toată partea asta de aici era pământul lui Crăciun. Oamenii au venit ca să ia pământul. Da? Erau împreună și cu Corbei și cu Turdean. Corbei, când a văzut că a încărcat arma Crăciun, l-a trântit la pământ și a luat arma. Iar pe nevasta lui Crăciun a aruncat-o într-un foc care era pe acolo, aproape. Femeia înnebunită a alergat cu rochia aprinsă spre râu și s-a aruncat în apă. Uite aici. Chiar aici s-a întâmplat chestiunea asta. S-a aruncat și s-a înnecat. Chiar aici, în locul ăsta? Aici, tovarășe Maior. Interesant această coincidență. Parcă ar fi blestemat locul ăsta. Da. Frumos baston.
Eu l-am făcut. Vă place? Da. Acolo jos, că m-ați întrebat, era casa lui Crăciun. Era o casă de o frumusețe rară. Oamenii și-au ridicat clădirile după chipul și asemănarea acelei case. Dar atunci când Crăciun a lipsit, nimeni n-a înălțat un deget. De ce a lipsit? Ce face omul acolo? Mănâncă pământ. Cum mănâncă pământ? Foarte bine. Cum se mănâncă pâine. Crăciunul ăsta stă singur, cine l ajută? Are o fată, Justina. Justina Crăciun e fata lui? Da, dar de ce mă întrebați? N-am omorât-o eu pe Ana. N-am omorât-o eu pe Ana. Poftiți, filtrați, vizitați în casa mea. Căsuța mea mică, așa cum am făcut eu cu bunuțele ale mele. De ce nu-ți faci casă în sat? Unde-și fac toți oamenii? Urdăreanu m-a scos din sat. Pe motive Ce că... ți-e rău? Ți-e rău? Nu mai mi-e rău. Mi-am revenit. De ce te-a scos Urdăreanu afară din sat? M-a scos pe motive că i-a spus potonierul că atâți oameni împotriva cooperativii. Și nu-i atâți? Nu i-am nimic cu ei. Deci nu e adevărat. Nu e adevărat, minte. Când i-am spus că minte și am mai spus că pământul trebuie îngrijit, da? M-a scos din sat afară. Stai. De ce minte Urdăreanu? Fiindcă i-am spus în față că minte. De ce? Că pământul nu scoate 4500 cât a spus el la hectar. Scoate numai 3000. Eu știu a când 3 din ochi. Dar cum faci? Adun 10 spice, număr boabele și după aia imediat Auzi, dar spune când am venit mi-ai spus că n-ai omorât-o pe Ana Draga. Înseamnă că știi că a fost omorâtă. Despre Ana, atât pot să vă spun. Că era o fată care a vrut să trăiască fără minciună. O fată veselă. Deci ai cunoscut-o? Sigur că am cunoscut-o. Era singurul om, în afară de fata mea, care vinea la mine. Al treilea sunteți dumneavoastră. Mi-ai spus că era o fată veselă, da? O fată veselă cu Doar cu servica mă în pac, fac! Nu veți afla nimic de la mine, domnul Maior. Vezi că vă cunosc și gradul? De unde? De la fata mea, Justina. Îl cunosc și pe dumneavoastră și pe lui. Ascultă-mă, cu mine nu face pe nebunul că nu ține. Nu dați în mine! Ia uite cine. Văd și mai oricât. De ce faci pe nebunul? Ca să scap. Mă superi. Domnule Maier, primiți această sabie. O mică piedică în calea uitării. Priviți-vă, voi să priviți sabia aceasta că faceți rost de o teacă și în teacă pare întreagă. Trebuie să se porte cu mănuși. Dacă îl băga puțin la dos, vărsa totul cu el. Ce ai, Panaitescule? N-am nimic, maestre. Asta ne mai lipsea, o surdă.
Aseară surdomuta m-a dus la fereastra unei case și mi-a arătat un bărbat. Stați, nu spuneți. Urdăreanu. Nu. Corbei. Dar cine e ăsta? O să-l cunoști. Toșmer! Cine-i Corbei ăsta? Cine-i Corbei? Brigadier Toșmer! Alo, da? Da, eu! Să trăiți! Mă așteptam să mi se spună să nu măsor pământul. Asta înseamnă că trebuia să-l măsor. Da. Altceva? Să trăiți! De azi înainte mutăm ancheta aici în biroul dumitale, lângă telefon. Am înțeles, Toșmer. Corbei. Să trăiți. Corbei eu la mice. Știu ce veți să mă întrebați, tovarășe Maior. Ai cunoscut-o pe Ana Draga? Am cunoscut-o, că doar a lucrat la mine în brigadă. Bună fată. În seara când Pricope se întorcea din permisie, v-ați întâlnit? Ne-am întâlnit. Era cu fata de care mă întrebați. Și ce ați vorbit? Cu ea, nimic. Și cu el? Nu mi amintesc. Nu-ți amintești. Ești brigadier aici, da? Nu. Mi-a fost zac de pământul ăsta și de-am Ai rămas aici în sat? Da. Da. Pe fata ai mai văzut-o? Nu. După ce te-ai întâlnit cu Pricope, ai mai văzut-o? Ba, am văzut-o a doua zi. Veneam din satul vecin. Ea era pe coamea dealului la soare. Când am ajuns în vârful dealului, m-am uitat înapoi ca așa-s bărbați. Rău de ochi. Fata nu mai era. Am gândit că s-a ascuns cumva sub boalele dealului. Eu mi-am văzut de drum. Apoi am auzit că s-a necat. Și de ce nu te-ai obosit până la miliție? Dacă mă chemau, veneam. Dacă te chemau. Mulțumesc. Bei o cafea? Nu. Înseamnă că ai fost ultimul care a văzut-o pe fată. Dacă am fost ultimul, nu știu, dar de văzut, am văzut-o. Poftim. Tovarășe Maior, acum știu de ce m-ați chemat. Ați vorbit cu Crăciun. El a umplut satul cu minciuni pe seama mea. A, da, adevărul, nu e ăsta. Știu. E altul. Știu. Nu știți? Las că știu. Doamna Crăciun, că așa îi plăcea să-i se zică, umbla în fața mea la moară dezbrăcată. Cum dezbrăcată? Adică cu un petec în față și un în spate. Așa umbla în fața mea. Odată când s-a lipit de mine, mi s-a urcat sângele la cap. Și tot a strigat că-i fac felul. Bărbatul care a auzit a pus jandarmii pe mine și până la post nu mai sunt de în gură și pământ. Că de-aia am și împins-o. De ce l-au omorât pe Turdean și nu pe dumneata? Păi și asta vă spun, tovarășe Maior. Spune. Turdean avea o fată, Saveta, și îmi plăcea de ea. Crăciun știa că mă duc seara la ei. Acest lucru l-a recunoscut la proces. Nu mai era acolo, nu a recunoscut că de fapt pe mine a vrut să mă omoare și nu pe Turdean. Și nici că ce-a făcut el a fost un greș. Da. Eu mă întâlneam cu Saveta în șură și acolo pe fund ne drăgăleam. Numai că atunci seara eu nu am fost. N-ai fost. Saveta era acasă, iar Turdean dormea în șură de frică să nu se întâmple ceva cu el. Așa a murit Turdean, tovarășe Maior. Dar când ai văzut-o pe fată, era pe coama dealului sau la poalele prăpastiei? Era pe coama dealului la soare. Te-a mai văzut cineva? Nu m-a văzut nimeni și nici n-am văzut pe nimeni. Înseamnă că ai un motiv să te uiți în jur. Păi avem tovarășe Maior. Că oamenilor sau mai ales bărbaților când le vine să facă vorba aia pe care și dumneavoastră o faceți, să uită în jur. Că de asuprirea pământului am scăpat, însă de asuprirea rușinii încă nu. Vă rugăm să poftiți până la noi. Socrul meu împlinește 86 de ani. Nevastă mea Emilia ține mult să-l filmați și pe el dacă se poate. Vă rugăm să nu ne refuzați. Cu cea mai mare plăcere. Să mergem. Pe ce? Te întorci? Cine e femeia aceea din sat care nu poate vorbi? Saveta.
A lui Turbean. Taică-s a fost lugă la Crăciun și într-o noapte Crăciun l-a omorât. Ea l-a găsit în fânar cu fața desfigurată de Alice. Și de spaimă i-a pleznit ceva la creier. Lasă-mă, Vasile, că saveta era altfel astăzi dacă Corbei nu s-ar fi purtat cum s-a purtat. Că ea mai gângăvea, dar Corbei se ducea la ea numai ca bărbații. Și după ce i-a făcut un copil, nu s-a mai dus. Așa a apucat o muțenie. A luat? Dar tu totdeauna vrei să-ți scoți pe Corbei basma curat. Acum fiecare spune ce știe. Numai Emilie spune ce ar vrea să fie. Corbei ăsta a văzut-o ultimul pe Ana Draga, înainte de a muri. A văzut-o pe deal, stând la soare. Păi dacă a văzut-o măeraticul ăsta, Mirama să nu se fi dus să o vadă mai de aproape. Emilie, dar tu îți dai seama ce spui? Dar ce, tu acum afli că e măeratic? 82. Acum n-am pe cine era să dați afară din partid dacă nu pe el, că s-a încercat să nu știm noi cine. Și în prima bătaie. Adică dumnealor, de ce să nu știe? Emilie. Dar mai luați tovarășii beți. Și iertați că mai toată vremea am vorbit numai de ale noastre. Dar eu zic că Ana Draga n-a murit de moarte bună. Degeaba zice satul ce zice. Deci știi tu că n-a murit de moarte bună. Nu știu de nicăieri. Avem niște clănțăi, dragi tovarăși, să te ferească Dumnezeu. Cineva o și da telefon la județ. Ce telefon? Că dumneavoastră măsurați pământul și că așa mai departe. Le-am spus, n-am nicio cădere să-i opresc. Nu-i nicio crimă, tovarășe Maior. Dar lumea a aflat că asta de vorbă cu Crăciun. E vorba de prestigiul nostru. Ăsta ar fi primul care s-ar bucura dacă cooperativa noastră ar merge prost. Viața noastră nu e ușoară. Zbate-te, urdărene, fă-te, frate, cu dracu și îndeplinește angajamentele. Te privește cum? Vreau să ies la pensie liniștit, tovarășe Maior. În ce privește cu măsuratul pământului, oamenii zic că mai mult v-ați jucat. Eu ce să le spun? V-aș fi prevenit dacă nu dădeam de o anumită tăcere. Chiar aș fi curios să știu cine a dictat-o. Tare mult aș fi dat să știu și eu. Nu înțeleg ce legătură este între moarte și pământ. Cine se fură de la cine? Statul nu poate fura de la stat. Mai este pe cuvânt de onoare dacă urdăreanul ăsta nu mi-e simpatic. Ca să nu mai zic nevastă sa. Numai că nu înțeleg cine a Poți fura, sunat de sus. exemplu, o căruță cu porumb. Adică un particular poate fura de la ordonanță obștească. Da. Dar am impresia că moartea fetei au intervenit elemente mai complicate. Dacă am concluzionat datele de până acum, da. Primul, pe ei a deranjat faptul că fata măsura pământul. Secundo. În aceeași măsură a deranjat și faptul că am măsurat noi. Terzo. Învățătorul Moraru ne-a ademenit de 2 ori pe coama dealului, deși sunt convins că crima nu s-a făcut acolo. 4 urdăreanul care ne-a invitat la masă. Am impresia că urdăreanul a telefonat sus. Oare? Prea se scuza. Într-un fel... Credeți? Într-un fel a amestecat și el. Maestre. Panaitescule, să te pregătești pentru un eveniment mai puțin plăcut. Desfumarea Anei Draga. În cazul acesta, furtul e particular și crima tot particulară. Eu, să știi că vă spun tot ce știu. Absolut tot ce știu, că așa am fost obișnuit să vă spun numai adevărul. Să știți că eu am scris, mi-am pus niște... Mi-am pus gândurile aici pe hârtie. Da. Și am să vă citesc această Citește, mai la soare, așa, la lumină. declarație. Subsemnatul Ieronim Pantele, pensionare. Am fost președintele Comisiei de Împroprietăire înainte. Bine, las că asta o citez eu acasă. Acum spune-mi altceva, ce n-ai scris aici. Să știi că va fi foarte greu cu oamenii ăștia din sat. De ce? Așa au fost și cu mine. Da? Așa au fost și cu mine, pentru că și eu, înainte când s-a făcut împroprietăririle, Da. și au zis să mă duc eu președinte. Da. Și am acceptat aceste, dar numai până s-a împărțit pământul. Ai cunoscut-o? Da, pe fată am cunoscut-o. Da. A fost la mine cu Pricopie. Pricopie? Cu Pricopie. Cu Pricop.
am și fata și el a cerut ca să-i binecuvântez. Și eu i-am binecuvântat, deși nu aveam dreptul, să știi, tovarășul meu, nu aveam dreptul. Să știți că ea mai fost odată la mine, fata. Mai fost, da? Da, dar știți cu cine? Cu Crăciun. Crăciun? Și atunci eu i-am spus lui Crăciun că nu e bine ce facem, dar el a zis că vrea să intre în rândurile oamenilor, să se facă și el om, să intre în viață. Fata ar fi vrut să se mărite cu el? Da, ținea foarte mult la el, foarte mult și o influența. Dar să știți, tovarășul Maior, Crăciun ăsta e puțin nebun. Dar felul cum salută și te face să crezi că nu e nebun. Poate să crezi că nu e chiar nebun. Nu e nebun, tovarășul Maior. Nu e nebun. Tovarășul Maior, vă rog să mă iertați, dar cu permisul îl rezolv eu cumva în zilele astea. Se schimbă socoteala. Opa! Mai testule? Te-am așteptat. V-am spus tot ce am știut, altceva n-am. Eu tocmai acest altceva îl vreau. Știu că mă bănuiți, dar nu i-am omorât. Să știi că imprudența merge anumite lucruri. Să știi că am aflat adevăratul motiv al primei tale permisii. Da, dacă vreți să știți, ne-am logodit. De ce nu mă lăsați în pace? Eu știu că Amaria are ce are cu mine. Din gelozie o face. Dacă ea m-a preferat pe mine în locul lui... De ce crezi că ea te-a preferat anume pe dumneata? Vreau să spun că purtarea ei din seara aceea m-a făcut să cred că s-a logodit cu mine nu pentru că mă iubea. De pentru ce? Din alte motive. De ce ai lovit-o? N-am lovit-o, dar am vrut să o sărut. Să o strâng în brațe. Ea s-a smucit, s-a smuls și am rupt cămașa. Atât? Când am plecat, era vie. Și tristă, tinere. Foarte tristă. Pentru că fata ți-a mărturisit un secret și dumneata n-a știut să-l păstrezi. Tinere, înțeleg că cineva ți-a promis ca plată această mașină pentru că ai ciripit atunci secretele fetei. Iar acum la întoarcere să taci. Dacă dumneavoastră așa credeți, să știți că nici n-am nevoie de ea. Iar secretele Anei pot să vi le spun și dumneavoastră. Ea a descoperit că la Forțat există mai mult pământ în realitate decât este înscris pe harta agricolă. M-a pus să jur, n-am vrut și n-a mai venit cu mine la gară. Ascultă, tinere, dumneata n-ai meritat-o pe fata asta. Maestre, ajungi la vorba mea. Îl arestăm pe Corbei. Deci ăsta era marele lor secret. Pentru noi descoperirea asta nu face doi bani. Era prea simplă relația Corbei-Pământ, Ana Draga. De ce să o omoare el? Nu el era președintele cooperativei. Aș face cea mai mare greșeală să-l acuz de crimă. Bineînțeles, maestre, nu-ți vine să crezi că Ana Draga a descoperit pământul și din cauza asta au... Existau zeci de posibilități ca Ana Draga să fie îndepărtată. Cum aș fi fost de altfel cu altă ocazie.
La crimă se ajunge doar atunci când nu există altă soluție, ori aici tocmai soluțiile apuntă. Maestre, într-un caz similar pe care l-am condus eu cândva, criminalul s-a prezentat la miliție și ne-a pus pe masă toate probele, ca să-l putem prinde. După care a ieșit pe ușă liniștit. Credea că ține. Și l-ați prins? Mai ca pe vorbă. Salut. E de rău, dragul. De ce? Ați fost filmat aseară. Mi s-a spus să vă comunic că trebuie să vă întoarceți pentru anumite explicații. Și de ce nu mai ai comunicat până acum? Eu am vrut, dar secretarea a spus să nu vă Țin să te deranjez anunț la că ora. vestita voastră cooperativă are un surplus de pământ nedeclarat. Nu te văd prea surprins. Nu. Să vă fac legătura? Știai? Nu. Știai? Știam că Ana Draga măsura pământul, dar de-abia acum îmi dau seama de Din ce a făcut. păcate, moartea ei n-are nicio legătură cu toate astea. Și asta știu, dar nu aveam niciun drept să vă crez. Ar trebui să mă supăr pe dumneata. A fost și de la județ. Inspectorul agricol a vorbit cu Urdăreanu. Urdăreanu. Urdăreanu așteaptă de la 4 dimineața să-i comunicați. Urdăreanu. Panaitescule! Da. Iei mașina și o duci la procuratură. În 2 ore sunteți înapoi cu procurorul și cu medicul legist. Executarea. Am înțeles, să trăiți. Să vină Urdăreanu. O donați? Urdăreanu. Ați aflat, așa-i? Am aflat câte ceva. Tovarășe Maior, vă rog să mă ascultați și o să mă înțelegeți. Să știți că mi-a fost foarte greu, tovarășe Maior. Mai ales după ce Corbei, că tot baiul a plecat de aici. Corbei s-a îmbătat și într-o seară a mai spus și la alții. Și de atunci, vedeți dumneavoastră, eu ce să fac, tovarășe Maior? De atunci oamenii m-au la mână. Nici nu mă mai ascultă. Când ai aflat de fapt că aveți la cooperativă mai mult pământ decât cel declarat? Când am fost ales președinte. Atunci a venit Corbei la mine și mi-a spus. M-am făcut roșu de mânie, dar până la urmă... Și de ce n-ai mers tu să raportezi? Ba, am fost odată la raion. Am fost cu ocazie, o decorație. Și atunci am spus tovarășului secretar. Tovarășe Maior, au fost ani grei. Nu aveam ce da la oameni să mănânce dacă am fi spus tot pământul. Da, ani grei, da, au fost ani grei. Au fost atunci. Dar au mai fost și altele. Priorități la materiale de construcții, scândură, cărămidă, tablă, excursii, laude ca la orice cooperativă fruntașă. Că mă uit la casele astea frumoase și nici nu-mi vine să spun că sunt frumoase. Tovarășe Maior, vă asigur că niciun bob de grâu, niciun cartof, niciun știulete de porumb, după afurisitul ăsta de pământ, n-a intrat nici în buzunarul meu, nici în buzunarul altora. N-a intrat direct, tovarășe Urdăreanu. Dar treaba asta tot necinste se cheamă. Și sunt convins că această necinste a contribuit la moartea Anei Draga. Cine a dat dispoziție ca procesele verbale să fie măsluite? Da, păi nu trebuia să ne spună nimeni. Contabila face parte din conducere și la o adică știe ce are de făcut. Ce are de făcut? Adică cui să spună și cui să nu spună. Știa instructorul de la raion, ne-a sfătuit să lăsăm așa cum e, pentru că se mai întâmplă să mai fie și ani secetos și... Cum și-a dat seama Ana Draga că aveți pământ în plus? Cineva i-a băgat ei în cap treaba asta. Cine? La început l-am bănuit pe Corbei, dar până la urmă mi-am dat seama că nu putea să fie el, pentru că și el făcea parte din conducere. Un lucru nu înțeleg eu. De ce măsura ea pământul noaptea? De ce nu-l măsura ziua? Se ferea de noi. Când am reprimit-o în cooperativă, i-am interzis total să mai măsoare pământul. Și cu îngrășămintele cum a fost? Am primit și îngrășăminte, dar noi nu le foloseam, pentru că realizam recolta după terenurile în plus. Numai că îngrășămintele s-au degradat și atunci Corbei a propus să le dăm în gestiune lui Ana Draga. Și eu am fost de acord, ca să o avem la mână. Dacă știai că-s degradate, cum era să-i luați banii? Nu, n-am reușit să-i luăm banii, că știți ce s-a întâmplat. De aici ați propus să se ia banii. Dacă a avut gestiune. Dacă știați că erau degradate? Păi,
Tocmai aici e problema. Corbei a propus ca să o avem la mână. Bănuiesc că ideea cu căsătoria a fost tot a dumitale. Ideea cu căsătoria a fost a lui, dar l-am îndemnat și eu. Și ce ți-a spus Pricope? Mi-a spus că Ana Draga a aflat că e pământ mai mult. Și mea ta, ce ai spus? I-am spus altceva, am schimbat vorba, am spus că am vrut să-l înfiem și mama sa se opune. Crezi că Pricope a apucat să-i spună Savetei ceva despre pământ? Nu cred, n-a avut timp când să-i spună. După logodnă a venit imediat la mine. După plecarea lui, cu cine ai mai discutat? Noaptea cu Emilia și a doua zi cu Corbei. Cine se poate înțelege în sat cu Saveta Turdean? Cu Saveta? Justina. Care Justina? Justina lui Crăciun. Ce face acolo? Apoi să ne cinstim puțin. Dar ce legătură este între Justina Crăciun și Saveta Turdean? Păi, după ce a fost omorât Turdean și Crăciun a intrat la pușcărie, ele s-au mutat împreună. Hai, bea în cinstea mea. Și să trăiți. Noroc. Bea-l și ăla. Bea-l și pe al meu. Bea-l și pe al meu. Vă și mai Bea-l să luați. Hai. Aveți ulcer. Da, nimic, nu beau. Să trăiți. Tovarăș Ordăreanu, ascultă-mă. Problemele astea nu intră în atribuțiile mele. Dar îmi pare rău că nu mi-ai spus de la început. Și am pierdut atâta timp. Da. Eu ce fac, tovarăș meu? Ce ai recunoscut aici, să recunoști în fața oamenilor. Să te judece ei. Am impresia că surdomuta a fost introdusă de cineva în anchetă ca să ne deruteze. Altfel de ce n-a apărut până acum? Toate la timpul lor, Panetescule. Uite-o. Maestre, mi se pare mie că ne-a scăpat. Un motiv în plus să o invităm pe la noi. Hai la o parte. Doar sergent major, te rog mai la stânga dumitale. Mai, așa, bine. Mihai, lângă el te rog, așează-te. Doar și mai, dacă sunteți buni, așezați-vă între ei. Acolo, da? Aplecați-vă puțin. Mai. Bine. Mulțumesc. Merge. Vei fi un simplu interpret și aș dori ca nimic din ce discutăm aici să nu se afle în altă parte. Ne-am înțeles? Da. Bine. Din reconstituirea făcută în seara aceea cu mama dumitale, n-am înțeles un lucru și aș vrea să mă lămuresc. Întreabă dacă Corbei a împins-o sau fata speriată de el a căzut singură în prăpastie. Mama n-am văzut. Te rog să-i atragi atenția că de mărturia ei depinde arestarea unui om. Am înțeles. Da. Atunci, să ne spună ce a văzut. Mama a văzut-o cum se dezbrăca. Da. Când a văzut-o, fata era pe coama dealului sau la poalele dealului? Sus. Era sus. Da. S-a dezbrăcat de tot sau a mai rămas ceva pe ea? Da, și eu Te rog să nu te superi. Poate că am să pun unele întrebări
mai delicate pentru dumneata, dar înțelege-mă că situația mă obligă. Așa că te rog încă o dată să o întrebi dacă atunci când a văzut-o fata s-a dezbrăcat de tot sau a rămas ceva pe ea. Fata era în chiloți. Deci a rămas în chiloți. Întreabă dacă își amintește cam ce oră era. Era la prânz. A venit, a băut apă de la izvor și s-a întors la lucru. Spre seară s-a întors, s-a spălat pe mâini și l-a văzut pe corpei cum a trecut de-al. Fata nu mai era. Și de ce n-a venit la miliție? Mama avea motive să nu vină. Mie totuși era vorba de moartea unui om. Abia după venirea noastră au ieșit vorbe în sat că eu aș fi vinovat de moartea fetei. A discutat cu Justina și mi-au trimis o telegramă că mama e pe moarte. Și așa am ajuns aici. Da, știu, am aflat. Te mai rog un lucru. Întreabă dacă Justina Crăciun nu i-a sugerat ceva. Dacă nu a vorbit un lucru mai deosebit. Doar de telegramă. Numai telegramă, da? În privința telegramei poți să o liniștești, eu am înțeles situația. Și acum spune că îi mulțumesc. Mai întreabă de ce ne-a urmărit câteva seri la rând. Mama nu va urmări niciodată. Nu? Eu nu vom aștepta, tovarășii mei, că nu sunt muscat pe căciulă ca alții, care se simt vinovați și obligați ca să întindă mese. Eu, dumneavoastră, nu vă întind nicio masă. Cu toate că dumneavoastră nu mai aveți la inimă de atunci de când m-ați întrebat dacă ei am băgat paie de picioare nevestii lui Crăciun și i-am dat foc. Păi cum credeți dumneavoastră, tovarășii mei, să stea paie, le-a prins eu, le-a prins de picioare? Ele nu stau, domne, cad. Păi nu? Dumneata ai dat telefon la județ că noi măsurăm pământul. Dar cine v-a spus că eu aș fi dat? Poate Uldăreanu? Numai el mă băbâne pe mine că vreau să iau locul. Dar spune ceva în legătură cu pământul? Că doar legea e de partea președintelui. Să fie sănătos. N-a iubit niciodată oamenii așa cum trebuie, că dacă iubea, nu-i lăsa să le nevească, nu le dădea zile muncă peste ce-au făcut, Corbei. Numai așa ca să pare că el Corbei. E președinte bun ale alții, dacă le veni în locul lui, ar fi răi. Și atunci, desigur că nu-l dat telefon. Apoi, de ce să nu dau? Da, la Ana, de ce te-ai dus? Cine v-a spus că eu m-aș fi dus? Auzi, aici eu pun întrebările. Și mai ori, și dacă eu nu vreau să răspund. Am să chem procuratura. Asupra dumitale planează o acuzație foarte gravă. Și mai ori, parcă dumneavoastră n-ați fi bărbat, parcă dumneavoastră nu vreți să vedeți o... Lasă-mă pe mine. Când a plecat Pricope, i-ai amintit că ești tatăl lui, dar nu te-ai sfiit pe urmă să mergi la fata care trebuia să-i fie nevastă. Tovarăș Maior? Asta s-o credeți dumneavoastră, eu nu cred. Ea a vrut să se răcolească cu Pricopie, nu pentru că îi era drag, îi plăcea de el, pentru că vrea să smulgă de la el un adevăr. Dar vă întreb eu pe dumneavoastră, la Marie, de ce s-a dus, dacă nu te-o de interes? Dumneavoastră, ce te bagi, domnule? Ce te bagi? Repetă ce ai zis de a Mariei. Nu repet, tovarăș Maior. Ce să repet? N-am ce repeta, tovarăș Maior. Nu m-aș fi vinovat cu nimic. Dar să știți că tot din interes s-a dat la el. Asta o pot zice. Mă, femeie, du-te în treabă și lasă-ne în pace. Că nu v-am spus dumneavoastră toată povestea.
Dați-mi și mie o țigară. Că dumneavoastră mă întrebați să vală și Maior despre fata aia, că nici nu-mi vine să-i spun pe nume. Auzi, mi s-a părut mie sau chiar îți lipsește o unghie? Fiecare cu lipsurile lui, tovarășe Maior. Auzi, dar atunci când te-ai uitat la ea, fata te-a observat? Dar păi ce uitat el dacă acela care te uiți nu știe, tovarășe Maior? Nu, exact aici, da, mai sus, aici, loia care amețește. Da, se vede foarte clar și în fotografie, subcraniană, o lovitură cam, adică în zona asta. Da. Sau fata era plecată și atunci a fost lovită de sus, sau fata stătea în picioare și atunci lovitura a fost de jos. O lovitură care a amețit-o și putea să arunce oricine în apă. Adică zona subcervicală. Da. Dacă era mai sus, atunci era o ruptură de baza craniului. Da, este un hematom produs în urma lovirii cu un obiect contundent. Este o lovitură dată de cineva care... Experimentat. Da, adică cineva care se pricepea, pentru că nu este o lovitură mortală. Nu i-am constatat. Să amețească. Da, să luăm un alt exemplu. Uitați, vedeți, fata pe spate, uitați, aici se vede foarte bine. Fata pe spate avea niște zgârieturi. Sunt simple zgârieturi de ramuri. Nu știu dacă sunt simple. 3 zgârieturi. Nu v-a surprins faptul că ele sunt paralele? O simplă întâmplare, nu poate fi altceva decât zgârieturile de ramuri de pe fundul apei. Da, sunt 3. Deci e foarte ciudat chiar. Da, sunt 3. Sau un alt lucru. Lucrurile... Da, asta era fata noastră, nu? Deja... Foarte drăguță. Nu. Știți, m-aș ruga să mă ascultați și pe mine o clipă. Tovarășe procuror, tovarășe doctor. Eu m-a impresionat foarte mult când i-am văzut aici, stați cu ochelare și în fotografia făcută de dumneavoastră, am observat sub proapea ochiului drept, îmi permite, îmi dați puțin greu, o pată mică vine ție, așa ca o lacrimă, ceea ce m-a făcut să cred că fata a murit plângând. Nu e așa, maestre. Corbei Iona, 51 de ani, brigadier. Pune mâna stângă pe masă. Pune mâna stângă pe masă. Cum s-a întâmplat? Adică ce cum s-a întâmplat? Spune ce ai făcut cu Ana Draga atunci pe deal. Tovarășe Maior, de ce v-am încercat să scoateți de la mine ce n-am făcut? N-am omorât eu, tovarăș, mă jur pe mama. Te-am întrebat ce ai făcut, Corbei. La urmă și ea a vrut și ei a plăcut, că s-a simțit bine atunci cu următoare după grumaz. Și a zis că se lasă dacă îi spun ce și cum cu pământul. Și am zis. Și după ce am zis... Ai stilit-o. N-am făcut eu asta. N-aveai de unde să știi că în timp ce părăseai drumul și te îndreptai spre fată, cineva era acolo și a văzut tot ce s-a întâmplat. Când m-a văzut, nici că a strigat la mine cum strigă o femeie la care e frică. Adică doar atât. Și cu petecul acela înainte și înapoi, a fugit spre groapa unde se varsă pârâul. Cum? N-a fugit pe deal? Nu. Am ajuns-o și cum eram hăbăuc, am vrut să o prind. Dar nu am putut prinde decât guma de la izmeni. Guma s-a rupt și am rămas cu ei în mână. Ea a căzut. Când a căzut și s-a întors cu fața la mine, mi-am dat seama că nu trebuia. Dar sunt bărbat și n-am avut ce face. A Mariei. Ordonați! Caută-l pe Apostol Moraru și invită-l până aici. Am înțeles. A Mariei! Cheamă și pe Justina Crăciun, da? Ia-o cu binișorul să nu se sperie. Am înțeles, să trăiți. Credeți cumva că Justina Crăciun ar fi avut vreun motiv să se descotorosească de Ana Draga?
Tovarășe Maior, întrebarea dumneavoastră mă lasă perplex. Luați-vă scrisoarea. Vă aparține. Și alătă să o semnați. Să știți că nu ne-a fost greu să ne dăm seama cu e. Ne-ai ademenit de 2 ori la rând în vârful dealului. Presupun că ai vrut să ne ajuți. Dar asta mi-a dat de înțeles că, de fapt, dumneata n-ai văzut cele întâmplate. Și altcineva ți le-a relatat. Dintr-o altă mărturie rezultă că amândoi ați fost informați sau influențați și asta pentru că accidentul s-a întâmplat în altă parte, unde era greu de aruncat un om în apă, malul fiind lin și apa mică. Te-am întrebat de Justina Crăciun. Te-am întrebat de Justina Crăciun pentru că martorul nostru de care îți vorbea e Saveta Turdean. Ori Justina ar fi singurul om din sat care putea să-i sugereze lucruri pe care ea n-avea de unde să le vadă și să le audă. Dar să știi că cine ți-a povestit n-avea cum să vadă decât coama dealului. De aceea a mutat el locul celor întâmplate. Și nici nu putea să audă. Nu putea să audă că fata și Corbei vorbeau despre pământ, decât dacă era foarte aproape. Știai? Domnule procuror, nu era greu ca și altcineva să presupună că acest Corbei se va apropia de fată. Nu așa mai sunt. Și tot acest cineva s-o fi îndemnat să stea pe deal până la sfințitul soarelui. Cine poate să fie? Dragii mei, raportez că n-am găsit-o pe Justina Crăciun nici acasă, nici în sat. Ați încercat la tatăl ei? Poate Crăciun a fost acela care a venit la dumneata. A venit, într-adevăr. Amariei, repede. Justina Crăciun e în pericol. Crăciune, nu te mai preface. Știai că am să vin, mă așteptai. Ești pe acolo? Degeaba ați venit. Am uitat una. Și-o făcut. Oare ce mâncare de ciuperci și mort o fost? Bătrânul i-o băgat în cafea, știi ce-i cu pământul? Că nici lumânare nu i-am pus. Când tata mi-o zis colovito, eu i-am spus că nu-i om, nu-i om. Ți-a spus că a lovit-o? Da. Și i-am mai zis că nimeni altul n-ar fi putut să se atingă de el, dar mi-o râs în față. Mi-o râs și o zis că amu Corbei o pățește, plătește pentru toate năcazurile ce ni le-au făcut. E mort? E mort. Am, tătănai, faceți cu mine ce vreți, că eu l-am tătrugat pe tata, să o lase pe Anuța, să nu facă vreun rău. L-ai rugat? Da. Tata m-ar fi vândută și pe mine, că atâta era de orbit să-i plătească lui Corbei toate năcazurile ce ni le-au făcut. Auzi? Știi ce zic eu? Mai filmează și niște secvențe frumoase, așa, cu peisaje. Un soare frumos, o fântână. O să ai nevoie. Ascultă-mă pe mine, sigur o să ai nevoie. Crezi că poți să scoți ceva din filmările tale? Nu scot nimic. Las totul exact așa cum s-a filmat. Dar apa era mare, doare și un Maior. Da, apa era mare, dar pe sub mal era totuși o posibilitate de acces. Iar cel care trecea, mulțumesc, cel care trecea pe acolo n-avea cum să fie văzut de pe drum. Tovarășe procuror! O poză. Adunați-vă. Obiectul crimei tot necinstea rămâne. Sabia sau ciotul acela de sabie nu mai contează. Se vede dealul? Se vede. N-a murit numai Ana Draga. A murit și ceva în sufletul oamenilor. Nu mișcați!